Bă, voi ați nebunit? Ce ai, mă? Ce faceți, băi, câznaților, și bine v-am găsit la un nou episod de Outlast. Astăzi vom continua nebunia, de data asta singur, pentru că singur ne spere mai mult. Iar pentru că nu voi avea companie azi, eu îmi voi fi îngerul meu pozitor. Haideți să vedem ce ne așteaptă astăzi. Da, bun. Am rămas aici, aparent, la prietenul nostru. Deschide ușa. Hai să urcăm sus. Bă. Aaaa. Da, mă, nici s-a prins camera, nu mai știu. Băi, imposibil așa ceva, mă. Bun. Păcărare, păcărare. Ești ok, mă? Da, e acolo. Hai să vedem. Salut! God, a noise provides a way, follows the blood. Ok. Bă, nu mă gazați, mă, nu mă gazați, mă, băi. M-am spălat săptămâna trecută. Păi du-te în pula mea, foarte bine, dracu, la pulă, mă, ce gosule? Hai să vedem. Urcăm sus. Do not the drain. You didn't have to cut me off. Say that I could never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger, and I feel so loved. Ok. Opa. Open. Ia să vedem. Cine? Dă-și dracu de prost. Ia să vedem. Pacilișa. Nu. Nu. Pacilișa. Bun. Sărim fularul. Gata, moșule, suntem liniștiți, stai liniștit. Te pup, să fii sănătos. Ia să vedem. Salut! Nimeni. Nu stai aici, nu stai aici. Păi ce ne faci, mă, tu, piece of shit? Bă, ăsta. Poate mă întorc la tine. Uite. Șefule, sunt liniștit, stai liniștit. Hai repede să activăm ce avem de activat și să plecăm. Bun. Pe unde? Aha, ne întoarcem. Ok. Bun. Follow the sânge. Să vedem security, nu putem să deschidem. Nu, mai vreau să vă văd, e destul. Bă, lăsați-mă, bă, cu fetișurile voastre. Îmi plac fetele. Hai, Miles, mai repede. Ăla încă dă cu capul acolo. Hai să intrăm pe aici. Nu, trebuie keycard. Ia să vedem. Vedeți, băieți, asta se întâmplă când te duci să-ți faci operație la turci. Uite aici keycard-ul. Și hai repede înapoi. Open. Salut! Ce aveți, mă, băi? Ei. Ai, na, nu mai spune. Ai, na.
E... Ce faci de măt așa, mă? Închide ușa. Bun. Bă, ce-a fost asta, vede? Mă rog. Deschidem ușa. Avem un buton. Ia să vedem. Oh, salut, salut! Nu, e ok, e ok. O să iau pe aici, da? Mulțumesc! Ce-s faptul că ești îngăduitor? Bun. Opa, așa. Ia să vedem. Nu, bă, nu! Hai de capul meu. Gustos! Chiar aveam nevoie să mănânc niște carne de om. Ridică-te, mă, de acolo. Eu dacă eram acolo și mâncam. Ia uzi. Bun. Hei! Salut! Grasule, ce tânăr ești, zici că ești prins din povești. Mă, ce cauți aici? Fă stânga. Bravo. Ieșim? Am plecat. Nici n-ai să mă... Puh! Nici n-ai să mă mai vezi pe aici. Bun. Little Pig e măta, mă. Ia auzi. Prostule, nu încap pe aici. Da, nu prea ești după mine. Ce pe aici să vedem? Ah, nimic. Ok. Pe aici... Ei! Futus... Ce dracu de handicapat. Ia să vedem. Hai. Că dracu de aici. Opa, sus. E ok. Ei, de... De capul meu! Bun. Deci cred că de când am început să fac YouTube, spun, vai de capul meu, de cel puțin 4 ori pe videoclip. Este imposibil să mă abțin în a spune cuvântul acesta. Ce zice? CV. Ești bine, om? Cred că e bine. Pe unde? A, pe aici. E închis? E închis. Baterie. Dă-o la ta. Da la tata. Vedem. Nu o luăm pe aici. Măta. Bă, ia... Dansând cu ea, numai cu ea, mi-am auzit inima cum cânta. Bă, mâna după mine, ia mâna după mine, n-auzi. Căcatul. Bun. Mingăurică, salut. Bă, ce aveți, mă, de vă spereți? Zici că sunteți în azil la nebuni. Opa. Bă, stai pișat. Val Rider. Cine este? Ok, deci pe unde te să luăm? Bun.
Unde vă gaură, acolo mă bag. Hai să vedem. Am ajuns în The Showers. Nu știu what. Nu știu, îmi spuneți voi ce înseamnă? You didn't have to cut me off like that. We were nothing. But you treat me like Pietre, muzgă. Hai să intrăm pe aici. Bun. Ok. Flush the water by turning the two valves. Ok. Băi! Ce? Unde ești? Uite-l. Bună. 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 Gata? Ești un fraier, băi. Nu! Unde? Ce-am făcut șef? Ce-am făcut șef? N-ai făcut nimic, ce-am zis eu ceva? Dar nu trebuie să... Ce-am Ce-am făcut găsit? șef? Păi n-ai făcut nimic, mă, ce-am zis eu că ai făcut ceva? Unde? Ah! Hai de capul meu! Ieși afară, futu-te în gura de gras! Nu mă la! Hai de capul meu! Ia uite-mă, bă! Opriți-mă, vă rog frumos! Nu se poate așa ceva. Ce m-a văzut al dracu gras? Bun. Prima valvă. Hai să fugim. Să vedem unde este prietenul nostru. Dai. E ceață, vede? N-am mai văzut ceață? În canale. Bă, ce ai, mă, băiatul? Dar nu pe acolo, mă, nu pe acolo. Ce mă fac eu cu ăsta? Bravo, mă! Bă, ești regele meu, te pup! Alo, muzica? Te-am pupat, băi! Mă, stai încă-i după mine. Aici. Valva. Bun. Acum închidem ușa. Și așteptăm. Hai mai repede, grasule. Ia auzi. În ce splendoare vine. Alo? Fiți atenți ce schimbă ce fac aici. Și că puteți deschizi ușa, nu? Vino, bă, verifică dulabul. Bravo. Băia bun. Te-am pupat. Te-am pupat. Mai gâfâi. N-am luat-o bine. Îmi suflă în ceafă. Ești de jos. Papa, te-am pupat. Hai dă-mă mai mult. Bun. Să vedem ce este pe aici. Apă. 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 Și hai să urcăm în sus.
Urcăm în sus. Hai să-mi dai o țigară pe ți-aș pula. Salut, mușile, ce faci? Hai, Miles. Bun. Find a way out of the sewers. Și că-s caracterul ăla din Roblox cu Mother, bă, băiatule, n-ai să vezi așa ceva. Salut, da, da. Poți să mi-l belești dacă vrei. Ha? I can tell we're the same. You still know it's real. The doctor's dead. You know that, right? Dr. Verity died before he even started working. Cum zici tu, frate? Bun. Apă colorată. Bă, ai futus... Continuăm? Oh, da. Haideți să ne spălăm un pic. Și pe la pula un pic. Bun, ca nou. Ce avem aici? Avem ceva? Nu. Maț. Ce a fost aia? Fă mersul piticului. Te uzi. O să luăm calea cea dreaptă, pentru că calea cea dreaptă este întotdeauna cea bună. Bun. Opa. Să vedem ce este aici. Bă, ce ai, bă, băiatule? Da. Bun. Am ajuns la apică, iar. Sari în sus. Opa. Da. Mi-a plăcut, de ce să mint. Bun. Am căzut în apă. Ce este, avem? Os. Hai să vedem. But not terrain. Bă. Bun, unde trebuie să ajung și unde e animalul ăsta? Uite-l. Dar nu veni spre mine. Sari. Sari, bă, băiatule! Tu-ți gura mătii. Vai, bă, nu se poate așa ceva. Câte casane mi-a dat ăsta după ureche. Bă. Wow, ce-a fost asta? Nu! Nu da, nu da, nu da! Nu da, nu da. Nu da, ți-am zis! Gura mătii. Bun. Hai să ieșim din canalele astea împuțite, că deja nu mai pot. Bun. Spun că aici e închis? Da, chiar mă gândeam. Bun, am ieșit.
Ce faci? Cam atât a fost și cu acest episod, băi călnaților. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Iar la suma de 20 de like-uri vom pune următorul episod. Iar până atunci aveți grijă de voi, băi călnaților.